Poezie universală. Vă invităm să ascultați versuri de Mihai Eminescu în lectura actorului Vasile Pupeza. Traduceri în limba engleză de Corneliu M. Popescu și Roy McGregor Hasty. Emisiunea a patra. Realizator Dan Verona. Mihai Eminescu, glosă. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine tu te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce e val, ca valul trece. De te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Multe trec pe dinainte, în auz ne sună multe. Cine ține toate minte și ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte regăsindu-te pe tine, când cu zgomote deșarte vreme trece, vreme vine. Nici în clinea ei limbă, rece acum până gândirii, înspre clipa ce se schimbă pentru masca fericirii, ce din moartea ei se naște și o clipă ține poate. Pentru cine o cunoaște, toate-s vechi și nouă toate. Privitor ca la teatru tu în lume să te închipui. Joace unul și pe patru, totuși tu ghici vei chipui. Și de plânge, de se ceartă, tu în colț petreci în tine și înțelegi din a lor artă ce e rău și ce e bine. Viitorul și trecutul sunt a filei două fețe. Vede în capăt începutul cine știe să le învețe. Tot ce a fost, ori o să fie, în prezent le avem pe toate. Dar de-a lor zădărnicie tu te întreabă și socoate, căci acelorași mijloace se supun câte există, și de mii de ani încoace lumea-i veselă și tristă. Alte măști, aceeași piesă, alte guri, aceeași gamă. Amăgit atât de adese nu spera și nu ai teamă. Nu spera când vezi mișeii la izbândă făcând punte, tor întrece nătărăii de a-i fi cu stea în frunte. Teamă n-ai, că ta vor iarăși între dânsii să se plece. Nu te prinde lor tovarăș, ce e val, ca valul trece. Cu un cântec de sirenă lumea întinde luci mreje, ca să schimbe actori în scenă te momește în vârteje. Tu pe alături te strecoară, nu băga nici chiar de seamă din cărarea ta afară de te îndeamnă, de te cheamă. De te ating să feri în lături, de hulesc să taci din gură. Ce mai vrei cu a tale sfaturi dacă știi a lor măsură? Zică toți ce vor să zică, treacă în lume cine o trece, ca să nu îndrăgești nimică, tu rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece, de te îndeamnă, de te cheamă. Ce e val ca valul trece, nu spera și nu ai teamă. Te întreabă și socoate ce e rău și ce e bine. Toate-s vechi și nouă toate. Vreme trece, vreme vine. Mihai Eminescu, glosă. Time goes by, time comes along.
All is old and all is new. What is right and what is wrong, you must think and ask of you. Have no hope and have no fear. Waves that rise can never hold. If they urge or if they cheer, you remain aloof and cold. To our sight a lot will glisten, many sounds will reach our ear. Who could take the time to listen and remember all we hear? Keep aside from all that patter. Seek yourself, far from the throng, when with loud and idle clatter time goes by, time comes along. Nor forget the tongue of reason or its even scales depress, when the moment-changing season wears a mask of happiness. It is born of reason's slumber, and may last a wink as true. For the one who knows its number, all is old and all is new. Be as to a play, spectator, as the words unfolds before. You will know the heart of matter should they act 2 parts or 4. When they cry or tear asunder, from your seat enjoy along, and you learn from art to wonder what is right and what is wrong. Past and future, ever blending, are the twin sides of same page. New start will begin with ending when you know to learn from age. All that was or be tomorrow, we have in the present too. But what's vain and futile sorrow, you must think and ask of you. For the living cannot sever from the means we've always had. Now as years ago, and ever men are happy or are sad. Other mask, same play repeated, different tongues, same words to hear. Of your dreams so often cheated, have no hope, and have no fear. Hope not when the villains cluster by success and glory drawn. Fools with perfect lack of luster will outshine Hyperion. Fear it not. They'll push each other to reach higher in the fold. Do not side with them as brother. Waves that rise can never hold. Sound of siren, songs call steady, tore golden nets astray. Life attracts you into eddies to change actor in the play. Still aside from crowd and bustle, do not look, seem not to hear from your pass away from hustle, if they urge or if they cheer. If they reach for you, go faster. Hold your tongue when slanders yell. Your advice they cannot master, don't you know their measure well? Let them talk and let them chatter. Let all go past, young and old. Unattached to man or matter, you remain aloof and cold. You remain aloof and cold, if they urge or if they cheer. Waves that rise can never hold. Have no hope and have no fear. You must think and ask of you what is right and what is wrong. All is old and all is new. Time goes by, time comes along. Ați ascultat versuri de Mihai Eminescu în lectura actorului Vasile Pupeza.
traduceri în limba engleză de Corneliu M. Popescu și Roy McGregor Hasty. Emisiunea a 4-a. Realizator Dan Verona.